mediu, suntem la Sibiu, da? Este vorba de o infracțiune de îngropare de deșeuri aici în marginea Sibiului, pe malul Cibinului, pe prelungirea Zăvoi. Da. Sunt descărcate și puse aici pe malul Cibinului. Nu văd. Nu mai sunt nici eu, sunt europarlamentar. Împreună cu Nicu Ștefănuț, europarlamentar, am sunat la 112 pentru a chema poliția și garda de mediu privind un act infracțional, respectiv îngroparea de deșeuri. Mai grav decât atât, ele sunt îngropate fix în albia minoră a râului Cibin. Sunt depozitate deșeuri alături de molozi și de resturi de construcții pe malul Cibinului și se deversează în râu. Da. Este un excavator care lucrează, dar nu lucrează la altceva în acest moment. Sunt doar resturile aici adunate. Acesta, puteți vedea, vi-l zi dacă nu. E numărul. Da, ăsta e numărul, da, pe care îl vedeți. Da, prelungirea Zăvoi face Cibinul un cot aici, în spatele acelor cartiere de apartamente, din spatele aeroportului, deci chiar în malul Cibinului. Da, există un bul de excavator care chiar împinge acum deșeurile în râul Cibin. Deci asta face bul de excavatorul, împinge resturile în râul Cibin. Incredibil. O infracționalitate păstorită de altfel de companiile municipale. Incredibil. Într-o zonă care ar trebui să fie un exemplu de curățenie, la domnul Iohannis acasă, nu? Despre asta vorbim. După cum vedem, resturile astea de construcții sunt aruncate direct în albia Cibinului de către bul de excavator. Asta ajung în albia Cibinului fix acum. De lucrare făcută de către companiile, uite, bitumul, de pe lucrările stradale. Și zona asta de lungă, care ar trebui să fie un sit Natura 2000, probabil, nu știm dacă este, n-am verificat încă, spectaculos de altfel, este îngropat de utilaje. Acolo avem un pet, n-am apucat să-l iau, probabil va ajunge în râu. Așa înțeleg o parte dintre români să își conserve frumusețile patriei. Altfel, peturile astea ajung în râu și ele imediat.
Asta vreau să vă spun că de multe ori infracționalitatea pleacă fix de la cei care ar trebui să vegheze asupra respectării legii, de la cei care ar trebui să impună legea, fix de la instituțiile statului, unde, în multe cazuri, avem structuri de crimă organizată. Nu vorbim de un accident aici, ci vorbim de o structură care comite infracționalitate. Așteptăm poliția? Da. Am sunat la 112, Nicu Ștefănuț a sunat la 112 și au zis că vin, nu? Da, așteptăm aici. Așteptăm poliția și vom mai face probabil un live când va veni poliția. Mulțumesc frumos!